și am plătit pentru 50 de litri $50. Arată promițător, foarte multe BMW-uri aici. Test pozitiv, drag test, mai ales un service foarte mare care mi-a zgâriat absolut fiecare dată jantele. Vă salut înapoi pe canalul meu de YouTube. Astăzi am o treabă la care am așteptat mai mult timp, pentru că noi am dezvoltat niște jante noi, revoluționare pe piață. Am făcut deja mai multe vloguri și am vorbit mai des despre asta. Și ideea este să promovezi jantele alea, să promovezi produsele noi. Și poi mâine, sâmbătă, este un eveniment foarte mare, se cheamă Beamer Invasion, aici în Orlando, în Florida. Și aș fi dorit să am pe mașină jantele respective, ca lumea să le vadă. Bineînțeles, și jantele forjate, modulare, pe care le am acum sunt top, numai că nu vreau neapărat să le promovez pe astea și vreau să promovez noutățile. Vreau să promovez produsul pe care l-am scos acum cel mai nou, că asta este ideea. Când scoți ceva nou, ce nu s-a mai văzut pe piață, trebuie să-l vadă lumea. Și ce există mai potrivit decât un eveniment strict dedicat BMW, unde se așteaptă undeva la 2-3 mii de mașini. Deci target grupul meu perfect în totalitate, și de aia este foarte important ca să am pe mașină jantele cele mai noi și pe care vreau să le arăt pieței. Și asta fac acum. Mă duc la Black Horse. Am livrat jantele la Black Horse. Din păcate Black Horse nu a avut timp să le monteze, a spus că le avea marți, dar am reușit să găsesc alt service unde vor să mi-l monteze astăzi. Diferența mare este că modularele au practic un alt fitment, deci am 20 pe față și 21 pe spate. Jantele pe care le am pe mașină acum au 21 față, 21 spate, deci îmi trebuie două anvelope noi. Se pare că în America nu este atât de greu ca la noi să faci rost de anvelope. La noi durează relativ mult, vorbesc de 2 săptămâni, 3, 4, depinde acum de ce brand comanzi sau ce disponibilități sunt, mai ales iarna, e foarte greu să dai de anvelope. Acum am găsit două anvelope, pac, de pe zi pe alta, am sunat, am zis, poți să mă ajuți mâine cu un schimb de roți, un schimb de jante și am nevoie de două anvelope noi. No problem, bam, mi-a dat preț, am spus că le vreau, le-am comandat, azi sunt deja aici, merg să le montez, de-abia aștept. Este o zi minunată din nou în Florida, ca în fiecare zi. Ce-i tare aici, că te trezești dimineața și ai soare în fiecare zi. Deci fiecare zi este însorită, chiar dacă e iarnă, chiar dacă e februarie. Și asta face locul ăsta pentru mine foarte interesant, pentru că nu ai sezon doar de vară pentru produsele mele, ci ai sezon 12 luni pe an. Deci aici poți să vinzi jante fiecare lună, nu numai doar din aprilie până în septembrie, cum durează sezonul la noi, ci mereu. Și asta mă bucură foarte tare, pentru că aici e cașcavalul. Aici e cașcavalul și e cașcavalul în abundență. Că lumea are acest mindset de abundență. Nu are mindset din ăla de vai, nu am, de unde fac rost, cui dau o țeapă, cui, pe cine pot să mai, de la cine pot să mai iau ceva. Lumea vrea să creeze, lumea vrea să evolueze și este mindset-ul ăsta de abundență, că este de toate, destul pentru fiecare, trebuie doar să mergi să-ți iei ce ți se cuvine. Și prin a merge să-ți iei ce ți se cuvine, nu înseamnă să te duci să-i dai țeapă altuia și să iei de la el ce are, ci să te vinzi pe tine atât de bine încât să vrea lumea să te plătească. Deci serviciul tău pentru lume să fie atât de bun și să te scoți, să te ridici, să ieși în evidență atât de mult încât lumea să-ți ceară serviciile, produsele, pe tine, orice ar fi. Serviciul poate să fie de exemplu, un avocat care face ce face pentru clienții lui, sau să fie un produs ca al meu de jante sau orice altceva. Deci este vorba de o piață foarte, foarte interesantă, pentru că aici este performanța. Performanța înseamnă cu cât mai bun ești, cu atât mai bine ești plătit. Și asta are sens, pentru că în principiu eu acolo am crescut într-o societate sănătoasă, fiind societatea din Austria, unde este același mindset, numai că acolo la fel este un pic cam greu, pentru că fiecare luptă cu puținul pe care îl are, pentru că statul îți ia 50-55% din banii pe care îi faci, în comparație cu România, unde sunt doar 16%. Bineînțeles, și aici ți-a statul mult, dar aici statul și îți oferă, și asta e foarte marfă în America, că statul, frate, îți oferă siguranță, cel puțin din partea statului. Știu, nu este cel mai sigur din lume, nu cel mai sigur stat,
dar statul îți oferă siguranță, adică poliția e peste tot și poliția este peste tot pentru siguranța ta, nu să te facă să-ți ia banii din buzunar, să te penalizeze și să bage frica în tine cum este la noi. La noi se lucrează foarte mult pe frică, se bazează pe frică și cu frica controlează oamenii. Cea mai mare diferență că aici nu este frica aceea de poliție. Aici când e poliția e pentru siguranța ta. Clar vine, te sancționează, nu te iartă, sunt foarte stricți, numai că sunt fair. Când ai făcut ceva, te oprește. Dacă, frate, tu nu ai făcut nimica, nu depășești limita de viteză, nu faci chestii care sunt contra legii, deci dacă te comporți în parametrii legii, n-ai nimic de ce să-ți fie frică. La noi nu e așa. La noi poate să fie frică instant de un test pozitiv, drug test, cu toate că tu nu ai consumat nimica, pentru că așa este. Îți pun drug testul, iese fals pozitiv, îți distruge imaginea și degeaba tu nu ai consumat nimica, că la sânge iese negativ, deja e prea târziu, imaginea ți este distrusă. Și nu mă refer la nimeni acum, nu mă refer la nicio persoană din online care a pățit ceva de genul, mă refer în general că ne se poate întâmpla la toți asta. Diferența este că unii sunt cunoscuți și alții nu. Și asta e pentru cei care sunt cunoscuți mai rău, pentru că îți distruge efectiv toată imaginea. În fine, nu contează. Acum mergem la Black Horse, merg la Black Horse, mă duc, mi-iau jantele și o să le montez, mamă, de-abia aștept. Hai că am încărcat și jantele, dar n-am mai filmat asta că nu vreau să mă vedeți că muncesc. Și nu numai asta, am și obținut o programare pentru marți la ora 11 să vorbesc cu proprietarul Black Horse pentru a deveni primul revânzător Z-Performance în America. Și nu este ca și cum nu am fi găsit companii care vor să facă acest lucru, numai că eu vreau să-mi aleg persoanele și companiile cu care lucrez foarte, foarte bine și aici selectez în funcție de mai multe criterii, ca seriozitate, promptitudine, reputație mai ales, pentru că e foarte important să lucrezi cu oameni care, bineînțeles, care te reprezintă, să fie de un anumit fel, într-un anumit fel, să poată să-ți transporte filozofia și mesajul tău al brandului mai departe la clientul final. Și asta a fost pentru mine foarte important și este în alegerea distribuitorilor mei în orice țară. Este un service nou, nu-l cunosc, pe care nu-l știu, dar am un prieten și client care a comandat jante și le-a montat acolo și am văzut că era ok. Și atât timp cât am o recomandare de la cineva că ceva e ok, am încredere, altfel nu prea m-aș duce, pentru că e dificil să montez jante pe 21 cu talon de 25 fără să le zgârii, nu poate oricine. Am fost la mai multe serviciuri în București și mai ales un service foarte mare și nu mă refer la Anvelope.ro, pentru că Anvelope.ro este top, este absolut cel mai bun, dar am fost la alt service, un service, nu o să spun numele, care mi-a zgâriat absolut fiecare dată jantele. Deci am fost de 3 ori și am zis ok, e aproape, îi mai dau o șansă de fiecare dată. Și ghiți ce? Nu există asigurare, nu există o metodă de a fi despăgubit, pentru că știi ce se întâmplă, știi ce fac? Angajatorii spun că este sarcina angajatului, cel care montează, deci amărâtul ăla care montează roți acolo, jante, pe nu știu câte sute de euro pe lună, el trebuie să despăgubească clientul în caz de ceva. Deci așa o company policy numai România. Deci, da, știu, o să dea probabil mulți cu hate. Eu nu sunt obișnuit la așa ceva. Un serviciu serios care, într-adevăr, arată seriozitate vis-a-vis clienților, are o asigurare pentru așa ceva. Se întâmplă ceva cu o jantă de 2-3 mii de euro, asigurarea trebuie să plătească. Pentru asta ai business, să fii asigurat ca clientul, la urma urmei, să iasă bine. Nu poți să lași clientul tău să se târguie cu angajatul tău, care de obicei este un om care nu știe prea multe și nici nu are de unde să-ți dea. De unde să-ți dea omul ăla care câștigă 500 de euro pe lună, 600 de, dacă câștigă atâta, de unde să-ți dea el 3000 de euro pe o jantă pe care a zgâriat-o? Tu ca angajator, nu am cuvinte, dar nici nu pot să schimb, așa că accept și mă mut, nu mă mai duc. Dar să vedem, sper că aici nu e așa. Hai că am ajuns, arată promițător, foarte multe BMW-uri aici, văd un BMW, 2, 3, 4, e super plin de BMW-uri și se cheamă MPI Miami, Performance, vând și jante, un potențial dealer și el, dar încă nu știm, are în orice caz jante de vânzare, văd aici foarte multe BMW-uri, deci uitați-vă și voi.
foarte, foarte multe BMW-uri. Numai BMW-uri, de fapt. Și BMW-ul meu. Deci, practic, numai BMW-uri și înăuntru are tot numai BMW-uri și un R8. Top. Hai că oamenii mi-au spus că trebuie să fiu la 1 aici, că ei au pauză până la 1 și mănâncă și la 1 se pot apuca de mașină. Și acum am văzut că mi-a apărut și martorul de benzină, că nu mai am gaz. Așa că astăzi o să facem un plin la M3 și analizăm un pic cam cât costă față de Europa, față de România, cam cât costă un rezervor și vă explic și un pic cum este cu condusul aici, pentru că eu de obicei merg Miami, Fort Lauderdale, care este, Miami practic este în cel mai sudul Floridei, după aia mergi în sus spre Orlando, e Fort Lauderdale, Coral, nu știu cum, sunt mai multe localități și prietenul meu Hayden stă în Fort Lauderdale, o jumătate de oră de mers, 35 de minute, cam 50 de kilometri și cam ăștia îi fac aproape în fiecare zi, când ne vedem cu ei sau avem alte treburi, de obicei treburile pe care le am eu au fost mereu în Fort Lauderdale. Un rezervor mă duce undeva mă ține undeva la 3-4 zile, depinde cam cât merg. Pentru că distanțele sunt atât de mari între locuri, încât poate benzina e foarte ieftină, dar în total cheltui mai mult, pentru că mergi mult, distanțele sunt foarte mari și se consumă rezervorul foarte repede. Deci să dăm drumul aici, bagi mai întâi cardul și îți spune să scoți cardul. Apoi îți alegi, nu vrem asta. Apoi îți alegi 93, asta e cea mai mare octan. Deci la octan e cea mai bună benzină. Hai să-i dăm drumul. Bun. Chiar nu știu ce s-a întâmplat, am vrut să fac asta, nu am timp pentru că am pe cineva cu mine și o să facem asta cu benzina în următorul vlog, vă promit, îmi pare foarte rău. Wow, ghici ce? N-am reușit să le montăm pentru că nu mai am timp. Trebuie să fiu la 6 la un eveniment în Fort Lauderdale. Ar fi semnat să le montez astăzi, că nu mai reușesc să ajung acolo și am promis lui Hayden. Dar o să le fac mâine pentru că ghici ce? Diseară ajunge Bogdan și poate să facă și niște static shots mișto cu mașina, cu jantele pe ea, undeva, într-o locație frumoasă, cu palmiere, etc. Deci, win-win pentru toți. Am lăsat jantele acolo, oamenii sunt și potențial dealeri pentru că au doar BMW-uri și am vorbit cu ele, este foarte interesant să facă asta. Deci avem două potențiale companii care vor să fie distribuitori de performance în America. Guess what? This is fucking amazing! Bună dimineața! Hai că am pornit la drum. Am spus că ieri n-am reușit să montăm jantele pentru că a fost prea târziu. Dar astăzi este o zi nouă, o dimineață frumoasă. Și guess what? Nu sunt singur, a venit Bogdan. Și de acum acolo putem să tragem chestii minunate pentru voi. Acum suntem în drum înapoi spre service. Jantele le-am lăsat ieri acolo, după cum știți. Și până ajungem, trebuie din nou să bag benzină. Cum am promis, să facem și analiza pe cât costă un rezervor în Statele Unite. După cum am spus, mergem mereu la Fort Lauderdale, este departe. Ca distanță, zic, adică undeva la 50 de km să mergi doar să mergi să mănânci ceva, mi se pare enorm de mult și nu faci asta în București. De-aia spun departe. Așa. Deci acum mergem la service, montăm jantele și o să ne distrăm puțin. Vă spun și de ce, pentru că ne pregătim să plecăm în Orlando la Beamer Invasion, cea mai mare întâlnire BMW din Statele Unite, sau cel puțin în Florida, să spunem așa, că nu știu ce întâlniri sunt prin Los Angeles. Și o să fie absolut genial, pentru că pentru prima oară vom prezenta jantele Z Performance în Statele Unite la un eveniment și suntem, nu numai că mergem la eveniment, suntem și invitați de IND. Este una dintre cele mai, pentru mine, cele mai mișto companii din state care modifică BMW-uri. Cel puțin, v-am spus, părerea mea, îi știu de foarte mult timp. Mi-au scris pe Instagram dacă am chef să pun mașina la Beamer Invasion la standul lor și bineînțeles că am spus că da, ce onoare și va fi genial. Deci, haideți cu noi astăzi să ne distrăm puțin. Deci, după cum vedeți, avem 13 galoane, care înseamnă exact 50 de litri și am plătit pentru 50 de litri $52.
Dacă facem conversia din dolari în euro, ajungem mai puțin de 1 euro pe litru. Deci faceți voi calculul. 50 de litri, 50 de dolari. Deci în comparație cu Europa este puțin mai ieftin. Top, nu? Să tot merge aici. Nice! Mamă, ce mișto, uite, le-a aliniat acolo și acum, pentru că arată atât de bine, Bogdan vă face un mic porn doar cu jantele. Let's go! Da. Pentru că asta e America, hai să vă arăt ceva. Un Aerob Biturbo care dezvoltă 1200 de cai și aici puteți să vedeți manopera și tot hardware-ul în toată splendoarea sa. Mi se pare absolut genial. Mai înainte mai e și cu încă un Aerob care avea la fel Biturbo și cam toate mașinile care le vedeți aici, acolo, aici avem un GTR care este ultra modificat. Nu știu câți cai, o să-l întreb, dar absolut tot ce vedeți aici este Biturbo. Wow, what the fuck? Și știți că este business când are parașuta în spate. Deci arată absolut fantastic, mai ales cu, i-am pus 10 mm pe față. Deci fitmentul de fapt este perfect pentru mașina asta, numai că mie îmi place mereu un pic mai agresiv și am zis să le scoate un pic în afară pe față, să se potrivească cu spatele și mai mult decât atât, Bogdan vă bag acum un mega B-roll, un mega car porn pentru că merită. Haideți să vedem cum arată. Eu am ieșit, vă salut!